bine la un episod de Minecraft. Eu am început episodul ăsta acum ceva timp și am reușit să fac un patch un crafting table. Sunt în prima zi și vreau să ne facem o casă. Dacă înainte să ne facem o casă, trebuie să evoluăm de la lemn la piatră. Am văzut aici în munte un loc ușor în care pot să mă adăpostesc până când o să reușesc să fac casa. Deci haideți să ne punem aici patul. Aici crafting-ul. Și să ne ducem până jos să ne luăm ăsta, chestul. Vom face acolo și o fermă. Așa. Să nu spuneți că sunt lașă, doar ca să știți că sunt pe pistul acum. Dacă vreți să vă spun ceva, dacă sunteți în shift și să săriți, așa puteți să săriți așa un bloc într-o parte. Nu știu dacă știați chestia asta. Da, sunt pe mobil. Pentru că nu mi-a cumpărat mami acum laptop. Așa. Din tutorialele pe care le-am văzut, am auzit că avem nevoie de cel puțin 20 de cobblestone. Bine, trebuie mai puțin, dar mereu mai bine să mai păstrez niște cobblestone la tine. Poate mai trebuie să mergi undeva să urci ceva sau... Știți voi. Așa. Cred că era la fix. Am 20 la 300, nu are cu 30 la aia așa. Și pe cu 7 că nu țin ce făceam. Ori nu se vină. Deci nu trebuie. Cred că putem să ne asta. Am făcut toate acolo frumos. Așa. Pot să-mi iau crafting-ul, să-l pun acolo. Trebuie să iau o bucată de să pun. Așa. Aici vom pune crafting-ul. Și acum să ne punem la craftat. Din lemne o să facem bechin. Așa. Mergem aici, ne facem un pichet, să ne plantăm un shovel, un pichet, și să ne dacă reușim să ne facem fund. Așa. Mai mergem jos. Punem pichet. Trebuie să punem și chestul. Ca să ne punem locurile neinteresante. Pe care nu o să avem nevoie acum de ele. Adică de mâncare n-am nevoie. Așa, lemnul e bine să-l păstrezi la tine. Semințe, niște lemn, torțe. Jumate las acasă, jumate iau cu mine. Așa. Niște cable. Și păstrăm așa destul. Acum o să luăm o lopată și vom pune furnace-ul și pe timpul să mergem la minat. Poate găsim și noi niște iron. Așa. Să zicem, hai să luăm torțile cu noi.
Bine, dacă merge chestia aia să pui aici, aoleu. Așa cum nu știu cum cred că asta e ceva de la joc. Așa. Să facem sus. Trebuie să intru cu spectatorul să mă uit, mai că n-am mai apucat. Dacă este ceva motiv jos ca să nu minez aiurea. Ce trebuie să repun o comandă ca să nu avem nevoie de torțe? Game mode. Nu game mode. FFE. Cum se cheamă? NH. Noi găhătă. Vision. Venim aici în spate. Around să. Enough. Infinite. Iar acum nu avem nevoie de torțe. Zic că sesiunea asta de minare a ajuns. Mai urmăriți episodul de mâine ca să vedeți continuarea.